Ne dăm voie să respirăm adânc și rar, să ne găsim o poziție confortabilă și să închidem ochii. Să stăm cu noi înșine. Și în din ce inspirăm profund, ne dăm voie să aducem în inima noastră recunoștință. Și în timp ce expirăm, eliberăm din sufletul nostru tot ceea ce ne deranjează. Durere, suferință, jale, tristețe, supărare, furie, vinovăție, frică. Și în timp ce facem asta, observăm cum corpul nostru se relaxează din ce în ce mai mult. Se detensionează din ce în ce mai mult. Și în timp ce ne relaxăm, permitem energiei vindecătoare Universului să curgă prin toate structurile noastre, prin creștetul capului, prin fiecare țesut, prin fiecare organ, prin fiecare celulă a corpului nostru, spălând tot ceea ce alegem să eliberăm astăzi, ca blocaje, programe, spații, gânduri, sentimente, trăiri, amintiri, dor. În măsură ce această energie curge prin structurile noastre, se duce în centrul pământului cu tot bagajul preluat, îl descarcă acolo pentru a fi prelucrat. Pământul știe ce are de făcut. Și apoi se reîntoarce în circuitul său natural. Ne dăm voie să primim în același timp energia de susținere a pământului prin tălpi, prin glezne, prin pulpe, prin genunchi,
prin coapse. Prin șolduri. Prin întregul bazin. Prin fiecare vertebră, prin fiecare țesut aferent fiecarei vertebre. Prin gât. În fiecare celulă din corpul nostru, prin cap. Și afară din cap. În toate structurile noastre energetice se reîntoarce în pământ cu tot bagajul preluat, le eliberează acolo și se reîntoarce în circuitul său natural. Și în timp ce aceste două energii circulă în sens contrar prin structurile noastre, putem observa cum se formează acest vortex în jurul nostru, care preia tot ceea ce dorim să eliberăm astăzi. Și haideți să eliberăm tot ceea ce ne face să ne creăm realitatea în care suntem neauziți, nevăzuți. Ne iubiți. Ne ascultați. Ne percepuți. Fără un spațiu personal. Fără un grup de apartenență. Haideți să eliberăm tot ceea ce ne face să ne simțim, tot ceea ce am creat noi și ne face să ne simțim că parcă am fi ai nimănui. Și nu ne ajunge că ne aparținem nouă înșine. Haideți să eliberăm tot ce ne împiedică să știm noi că ne aparținem nouă. Și în această apartenență să căutăm oamenii potriviți pentru noi. Haideți să eliberăm tot ceea ce ne împiedică să ne vedem noi pe noi,
înșine, să ne auzim noi pe noi înșine, să ne percepem prin toate simțurile noastre. Toată bogăția de arome pe care o emanăm, toată bogăția de calități care ne reprezintă și pe care le negăm. Haideți să ne dăm voie să liberăm și tot ceea ce ne menține în autopedepsirea pe care o practicăm ca să nu ne vedem, să nu ne auzim, să uităm de noi. Ne să eliberăm tot ce ne împiedică să fim suficient de importanți în viața noastră, încât să avem grijă întâi de noi. Apoi de ceilalți. Din bucuria de a fi noi cu noi, ok. Cum ar fi să ne dăm voie să ne creăm o realitate în care devenim vizibili, în care ne facem auziți, ne facem văzuți, ne facem ascultați. De chiar cei care caută ceea ce avem noi de spus.
Ne dăm voie să aducem recunoștința asta în sufletul nostru și să o ajutăm să crească, să înflorească, până ne simțim noi înșine un copac înflorit sau o floare, fiecare după dimensiunea la care vrea să se vadă. Și în această înflorire a noastră, haideți să ne dăm voie să ne expansionăm pe toată încăperea. Când înflorim, devenim mult mai vizibili decât ne dăm voie în realitate să fim. În restul timpului. Nu dau voie să înflorim cât toată localitatea în care suntem, expansionându-ne. Și nu dau voie să înflorim cât toată țara în care suntem, expansionându-ne. Și dăm voie să înflorim cât toată planeta, expansionându-ne. Și în această dimensiune a noastră, dăm voie să creăm acest spațiu al înfloririi. Bucurie, ușurință și glorie. Și aducem în acest spațiu recunoștința, blândețea, răbdarea, permisivitatea. Această ființă care pășește în acest spațiu să știe că poate înflori indiferent de cum or să fie florile, fără să se simtă judecată, ci doar acceptată prin minunăția care e și contribuția care e. Care nu se întreabă ce rost are aici. Floare știe că are rostul ei și e suficient. Pe parcurs ce este, ajunge să-și înțeleagă și rostul. Rugăm Sfânta Treime să ne trimită în ajutor toate entitățile conceptual benefice care trebuie, vor și pot și știu să vină să ne ajute să creăm, să generăm, să menținem, să actualizăm și să instituim acest spațiu la nivel planetar, astfel încât atâta timp cât mai există măcar o persoană
doritoare, să-și descopere propria înflorire, să poată să o facă, să știe că are un spațiu disponibil pentru asta, să știe că este posibil, că are această alegere de a înflori. Mulțumim tuturor entităților conceptual benefice pentru tot suportul acordat. Rugăm Sfânta Treime să le răsplătească pe fiecare după meritul său și să le trimită de unde au venit. Când își termină treaba aici. Mulțumim Pământului, Universului și Sfintei Treimi pentru toată susținerea și vindecarea acordată. Chiar și atunci când nu suntem conștiente că primim asta. Mulțumim și nouă înșine. Ne mulțumim pentru disponibilitatea de a fi și de a înflori prin toate actele noastre, chiar și în seara asta. Și cu recunoștință în suflet, știind că acest proces continuă să se petreacă, chiar și atunci când nu mai suntem prezente conștient cu ea, ne dăm voie să reîntoarcem aici, acum. Și să deschidem ochii doar după ce toate părțile ființei noastre s-au reintegrat complet în toate structurile noastre. Mulțumesc, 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 s-a împlinit deja.